Am revenit, Petru Movilă, city manager al municipiului Iași și președintele organizației județene PMP Iași este de această dată invitatul jurnalului. Bună seara și bine ați revenit în jurnal. Bună seara, mă bucur că suntem împreună. De data aceasta aducem în discuție un alt subiect important și anume Autostrada Unirii, A8. Care sunt noutățile și mai exact v-aș întreba în ce stadiu se află acum acest proiect? Da, sigur, cu riscul ca cei care ne privesc, poate și eu de multe ori am fost sătul de acest subiect, dar trebuie să-l ducem înainte și putem vorbi despre faptul că acum câteva zile s-a recepționat studiul de fezabilitate pentru tronsonul Târgu Neamț-Târgu Mureș, aproximativ 210 km, un proiect foarte important care cred și trebuie să fie soluția de finanțare sau startul finanțării acestui tronson prin Planul Național de Redresare și Reziliență. Spun acest lucru pentru că foarte multe idei anterioare, inclusiv din zona Ministerului Transportului, ONG-uri, vorbeau despre faptul că se vor finanța cele două capete undeva de la Cristești-Moțca spre Târgu Neamț și de la Târgu Mureș spre Miercurea-Nirajul, aproximativ 50-60 de kilometri, însă eu am reacționat de atunci cât se poate de serios și sănătos că este total negospodărește să ai capetele de autostradă făcute și să nu ai restul, ca și cum ai o casă în construcție, faci doi pereți, dar nu ai acoperiș la ea sau ceva de genul ăsta. Deci, clar, sunt toate argumentele ca să intre la finanțare prin Planul Național de Redresare și Reziliență. Și de ce mă raportez la acest element foarte important, care pentru mulți poate fi un element derizoriu? Pentru că atunci se spunea că nu putem finanța acest tronson pentru că nu există documentații, nu există studii, nu există proiecte. Ori, la acest moment, clar avem studiul de fezabilitate, este al doilea studiu făcut, e bine de precizat, pentru că foarte mulți politicieni, miniștrii transporturilor și-au bătut joc de acest lucru și tot au scos la licitații sau au anulat licitațiile, nu s-au semnat contracte. Este al doilea studiu de fezabilitate pentru tronsonul Târgu Mureș și Târgu Neamț și sunt toate condițiile îndeplinite să intre la finanțare prin Planul Național de Redresare și Reziliență. De altfel, cel mai important tronson din cadrul acestei autostrăzi, Târgu Mureș și Târgu Neamț. Este cel mai important, bine, toate sunt importante, dar pe o evaluare a specialiștilor se prognoza, pentru că nu am avut studiu clar tehnic, se prognoza faptul că tronsonul Ditrău Târgu Neamț, practic porțiunea care trece munții, și așa este și într-o logică elementară, este cel mai scump pentru că era nevoie de tuneluri, de viaducte. Ori pentru noi, pentru ieșeni, pentru moldoveni, principalul argument pentru această autostradă este conexiunea cu vestul, nu mă refer doar la Ardeal, conexiunea cu Europa, pentru că acolo trimitem cele mai multe bunuri produse care se realizează la Iași în Moldova. Și faptul că costurile pentru traversare în actualele condiții ale munților, fie că vorbim de, eu știu, de Mestecăniți pe Suceavă, că vorbim de Poiana Largului mai jos pe Târgu Neamț sau mai știu ce alte soluții, pe Lacul Roșu, Bicaz Lacul Roșu, sunt costuri foarte mari de transport, de operare, timpul de parcurgere acestor distanțe la fel foarte mari. Deci, acest tronson Târgu Mureș, Târgu Neamț este extraordinar de important pentru că acoperă și partea de trecere a munților și mai ales pentru faptul că îl putem introduce la finanțarea pe fonduri europene. Planul Național de Redresare și Reziliență presupune beneficiul României de aproximativ 30 de miliarde de euro, din care 50% nerambursabil, 50% rambursabil într-un timp îndelungat, dar în același timp mai avem și soluția finanțării pe bugetul 2021-2027, bugetul european al României, la fel, câteva zeci de miliarde de euro. Și bineînțeles că ne întrebăm lucrările de execuție pe acest tronson, când ar putea începe? Pot să vă spun că ar fi o soluție cât se poate de corectă, de normală,
că odată cu clarificarea recepției acestui studiu de fezabilitate, în momentul în care se constată că îndeplinește toate condițiile, să fie scoasă la licitație procedură cumulată de proiectare, proiect tehnic și execuție. Este o procedură care se aplică. Acest lucru ar permite economisirea unui timp de aproximativ 10-12 luni, extraordinar de important, timpul pentru proiectare, posibile contestații și așa mai departe. Deci sunt soluții. Nu ne rămâne clar să fim foarte atenți și să monitorizăm cu atenție ceea ce face Ministerul Transporturilor pe acest proiect și în același timp să ne adunăm în luna septembrie toți politicienii de aici, indiferent la ce nivel sunt, că sunt parlamentari, că e președintele Consiliului Județean, primarul municipiului Iași, că sunt alți parteneri care pot influența. Sigur, că vin universitățile cu rectorii, Camera de Comerț, Mitropolitul sau Arhiepiscopul Romano-Catolic, nu contează cine vine. Noi trebuie să fim împreună acolo, pentru că până se aprobă Planul Național de Redresare și Reziliență, trebuie să generăm o decizie prin care autostrada 8, Ungheni-Ștergu Mureș, este la finanțare. Aș vrea să le reamintim celor de acasă că avem și o lege care obligă guvernul să realizeze această autostradă, iar dumneavoastră sunteți inițiatorul acestei legi. Ce s-a schimbat, apropo, de când a fost promulgată această lege până acum? Cred că guvernul, ca să glumesc. Da, din păcate am inițiat această lege pentru că, pe bună dreptate, până la un anume nivel, oamenii, cei care ne privesc, responsabilizau parlamentarii, pentru că cel mai important instrument de investiții în România, bugetul de stat, este votat de Parlament. Ori, când am văzut că din 2012 nu s-a întâmplat nimic, au fost toate guvernele și-au bătut joc de această autostradă, am spus, domnule, dacă principial sunt investiții care se aprobă prin legea bugetului, deci nu poate fi și o lege separat pentru investiții de acest nivel. Și am inițiat acest proiect de lege, am convins toți președinții de partide parlamentare ca parlamentarii lor să voteze această lege. Au mai puțin votat, au votat-o aproape toți, 4 colegi de la PSD care s-au abținut pentru că gândeau că suntem în conflict cu A7 sau cu autostrada, de fapt cu Bacău, Onești-Brașov. Noi nu suntem în conflict, sunt două drumuri absolut necesare pentru Moldova, care se completează. Ori din acest punct de vedere, noi ar trebui să susținem ambele proiecte, însă spunem că se completează, dar de la Bacău la Prut sunt aproximativ 140 de kilometri. Ori acea zonă rămânea descoperită de posibilă autostradă, de aceea am insistat pe Ungheni, Iași, Târgu Mureș pentru a fi validat. Ce s-a întâmplat și văd acum o mulțime de... Văd unii parlamentari la PSD care erau parlamentari și atunci. Tu, atât de lași și falsiori și demagogi, atunci nu spuneau nimic. În afară de fostul senator Victorel Lupu, care și-a asumat în Comisia de Buget Finanțe un amendament la legea bugetului, pentru că în afară de legea m-au obținut și bani pentru acest studiu de fezabilitate pentru o parte dintre ele, ceilalți au tăcut mâlc și acum văd că critică și în jurul guvernului, sigur că au dreptate până la un punct. Domnule, când au fost la guvernare, erau pe sub mese, cum spuneam, pe sub bănci, să nu-i vadă lumea, n-au spus nimic. Ori acest lucru, oamenii trebuie să-l vadă, să-l sancționeze. Parlamentarii trebuie să vorbească mai mult când este guvernul lor, să se ducă au alte pârghii decât să critique. Ia documentația și se duce fiecare la ministrul lui să susțină proiectele. De asta spuneam că din septembrie obligatoriu trebuie să mergem, să fim uniți, să monitorizăm, să susținem acest proiect. Responsabilitatea principală însă va fi a parlamentarilor din Iași, USR și PNL, pentru că USR-ul are ministrul transporturilor, sigur ceilalți parlamentari de la PNL sunt împreună în coaliția majoritară care susține guvernul. Și dacă tot am adus în discuție istoricul, să spunem, sau parte din istoricul acestui proiect, primele demersuri privind realizarea acestui proiect, când au avut loc? Deci în 2007 s-a aprobat legea privind amenajarea, Planul Național de Amenajare a Teritoriului, atunci era Tericianu, era Sulfina Barbu, ministrul mediului, și a fost prinsă autostrada în 2007.
Tot atunci s-au făcut și primii pași concreți. S-a scos la licitație prima documentație, care a fost finalizată în 2011. La sfârșitul anului, în 2012, guvernul USL, Ponta, PSD-PNL, nu au vrut să avizeze, să aloce bani pentru avizele necesare. Dar suntem acum într-un punct bun, într-un punct corect, într-un punct cuantificabil și, cum spuneam, responsabilitatea majoră este a guvernului să aloce acest bani, dar în egală măsură este și responsabilitatea politicienilor care susțin actualul guvern să stea acolo, să primim bani pentru ea și pentru Moldova. Și bineînțeles că aș vrea să vă întreb, cum vedeți evoluția Moldovei odată cu realizarea acestui proiect? Va fi extraordinar de interesantă și de plăcută, pentru că cei mai mulți dintre moldoveni sunt oameni harnici, sunt oameni pricepuți, oameni cu inițiative. Ei n-au nevoie ca în Biblie să le arunce cineva câte un pește din când în când. Autostrada înseamnă undița dezvoltării pentru noi, înseamnă comunicare, înseamnă investiții, înseamnă normalitate. Investitori este... străini în zonă, de ce nu? Absolut, dar poate și investitori din România din vest, care vor veni aici. Noi alocăm sau pregătim, generăm foarte multe resurse umane de foarte bună calitate și vedeți că foarte mulți sunt la Cluj, la Timișoara, la Târgu Mureș, la Brașov, peste tot sunt moldoveni care ne reprezintă cu cinste, conduc companii, instituții, aduc profit acolo unde lucrează și ei ar putea face acest lucru și acasă, la Iași. În altă ordine de idei, propun să aducem în discuție un alt proiect important pentru zona noastră și anume Spitalul Regional. Care este stadiul acestui proiect? Ce noutăți aveți? Din punctul de vedere al Spitalului Regional pot spune că a existat o anumită unitate politică, punici de la ideea că spitalele regionale de urgență în România se fac pentru că România și-a asumat față de Uniunea Europeană construcția acestor spitale. Dacă ar fi fost doar decizia unui guvern sau altul, sunt convins că nu le-am fi avut, pentru că foarte puțin politicieni înțeleg că un proiect bun făcut de guvernul anterior trebuie preluat și dus mai departe. Continuate și construit. Da. Ținând cont de Planul Național al Serviciilor de Sănătate, argumentația pentru Spitalul Regional de Urgență de la Iași este fundamentată cel mai bine. Suntem cu proiectul cel mai avansat, pentru că și Municipalitatea, Primăria Municipală și Consiliul Local, la momentele corespunzătoare, a votat terenul, au făcut studii. Astăzi am avut chiar o zi întreagă dezbateri pentru arealul de Smart City de lângă Spitalul Regional de Urgență, primarul municipiului Iași și eu ca City Manager și alți colegi. Suntem în discuții permanente cu furnizorii de utilități pentru a găsi soluțiile corecte și a vedea finanțarea. Deci, din acest punct de vedere, SRU Iași este cel mai avansat spital și, sigur, vestea bună a fost că în ședința de guvern de săptămâna aceasta, Ministerul, sper să nu greșesc, o zi lungă, dar zilele acestea, Ministerul Sănătății a semnat contractul de împrumut 250 de milioane de euro pentru, cu finanțator extern, Banca Europeană, pentru Spitalul Regional de Urgență. Diferența până la necesarul de finalizare, care finalizarea înseamnă construcție și dotare, va fi asigurată tot din guvern, alte surse, fonduri europene. În această ecuație sunt doi parteneri foarte importanți. Ministerul Sănătății, care are responsabilitatea foarte clară pe clădirea în sine Spital Regional de Urgență, și Primăria Municipiului Iași, care are responsabilități pe ceea ce înseamnă căi de acces, utilități, da, căldură, da, asigurarea căldurii în spital, cele corespunzătoare, și lucrurile funcționează cât se poate bine și de corect. Uniunea Europeană ne-a dat cumva și un termen de executare, de execuție a acestui spital? Nu ne-a dat acest termen, dar poate suntem, era bine suntem să foarte avem, avansați. Vom avea în luna septembrie o întâlnire Primăria Municipiului și cu reprezentanții Ministerului Sănătății. Termenul de execuție, discutăm clar, constructorii când vor veni la licitație, în funcție de documentație, de tot ce va fi, vor licita termen de construcție, dar pe o evaluare corectă, dacă finanțarea este asigurată în totalitate,
dacă din punct de vedere tehnic, legislativ, procedurile de achiziție curg așa cum trebuie, acest spital ar trebui să aibă un termen de realizare de aproximativ 4 ani de zile din observația și experiența mea de parlamentar, ținând cont că am inițiat construcția Institutului Regional de Oncologie și am văzut clar pași, etapă cu etapă, cum se poate implementa un proiect. Sigur, în paralel cu această construcție efective, trebuie asigurați banii pentru aparatură medicală. Aparatura medicală va trebui să aibă licitația începută cu aproximativ un an, un an jumătate înainte de termenul de finalizare, pentru că evoluția în aparatura medicală este extraordinară, foarte diversificată, din ce în ce mai performantă, și atunci noi va trebui să avem achiziția de aparatură aproape de finalizarea construcției și asigurarea cu utilități, pentru că să beneficiem de cea mai nouă aparatură în domeniu. Și tot în paralel cu acest lucru, ținând cont și de experiența de la oncologie, trebuie asigurată resursa umană, adică în paralel cu Universitatea de Medicină și Farmacie Grigore de Popa, cu alte școli, instituții care pregătesc specialiști în domeniu, trebuie asigurată resursa umană, pentru că atunci când s-a deschis Institutul Regional de Oncologie, au plecat foarte mulți medici, cadre medicale diverse tipuri, chiar personal de întreținere auxiliar, au plecat la IRO și unele spitale au fost descoperite. Ori noi trebuie să preîntâmpinăm aceste situații și trebuie să gândim că filozofia, domnule, pacientul trebuie să fie mulțumit, care este foarte corectă, trebuie completată cu filozofia că și cadrul medical, și medicul, și asistentul, și chimistul, și farmacistul, infirmierul, trebuie să fie și mulțumiți de locul unde lucrează, de condițiile în care lucrează și mai ales de respectul celor cu care lucrează. Domnule Movilă, ne anunță colegii 2 sau 3 minute până la sfârșitul jurnalului. Eu propun să aducem în discuție și un alt proiect important, pe scurt, Institutul de Boli Cardiovasculare, care urmează a fi realizat la Miroslava. În ce stadiu este acest proiect? Este într-un stadiu evoluat, s-a semnat contractul pentru studiu de fezabilitate. Vreau să aduc mulțumiri publice la 3 oameni. Vă rog. Primul în ordine este profesor Grigore Tirică, cu care de multă vreme am gândit și am susținut acest proiect. Însă în 2018 a venit la mine la cabinet doamna profesor Mihaela Todosiu de la Universitatea de Medicină, a venit cu un proiect și mi-a spus: domnul deputat, este timpul să facem Institutul de Boli Cardiovasculare. Am vorbit atunci cu profesorul Grigore Tinică, un alt om care vreau să-i mulțumesc este Daniță, primarul de la Miroslava. Am stabilit cu ei că avem terenul, procedurile, am fost la ministrul Nelu Tătaru și lui mulțumesc că a înțeles și practic de atunci vorbim despre Spitalul de Boli Cardiovasculare Institut pus pe tapetul Ministerului Sănătății. Ce vreau să vă precizez, atunci când vorbeam de acel lucru, se vorbea despre 4 spitale care ar trebui construite în viitorul apropiat. Timișoara nu are Institut de Oncologie, un spital la Sibiu, la Brașov, și Institutul de Boli Cardiovasculare la Iași, și promisiunea atunci a lui Nelu Tătaru și a celor din minister a fost că finanțarea integrală pentru acest spital trebuie asigurată din fonduri europene și va fi asigurată. Care este concluzia ceea ce v-am spus? Că noi trebuie să ne batem clar ca prin Planul Național de Redresare și Reziliență sau prin alte fonduri europene să găsim finanțare pentru acest spital. Altfel, studiul de fezabilitate și celelalte utilități, acces, le fac Consiliul Județean și Primăria Miroslava. Pe altfel, dacă mă duc eu, administrație publică și mă împrumut, nu mai am nevoie de Ministerul Sănătății, nu mai am nevoie de guvernul, pot spune că este investiția Iașului. Ori și din acest punct de vedere, chiar astăzi la dezbaterea privind SRU și arealul din zona Spitalului Regional de Urgență, am vorbit cu profesorul Grigore Tinică, managerul institutului, și am stabilit niște lucruri clare, începând de săptămâna viitoare, să ne apucăm de lobby și să adunăm toți politicienii, primari, președinți de consilii județeni din zona, regiunea de nord-est, să semneze un document clar, pentru că Institutul de Boli Cardiovasculare este o inimă pentru toată Moldova și atât nu pentru cineva. Atât de necesar pentru populație, e clar. Așa este. Noi vă mulțumim tare mult și eu vă mulțumesc și mă mulțumesc pentru că mă oferiți posibilitatea să comunic cei care ne privesc. Sigur, foarte mulți dintre ei ne și vedem direct,
dar cu atât mai mult propuneri și observații pentru ceea ce spunem sau facem sunt binevenite la TLM, după cum știu, dar și la cabinetul nou. Cu siguranță vom dezvolta aceste subiecte și într-o ediție viitoare. Vă mulțumesc încă o dată. Doamnelor și domnilor, jurnalul din această seară se încheie aici. Sunt Olga Moroșan și vă mulțumesc pentru atenție. O seară liniștită să aveți! Vestimentația prezentatoarei a fost asigurată de Simoda by Simona Vasiliu.